Unul dintre comercianții care au vândut mici la zilele municipiului Petroșan a primit o amendă din partea inspectorilor sanitari care au verificat zilnic modul în care aceștia au comercializat alimente. Cei în cauză au fost sancționați cu 600 de lei pentru că nu aveau autorizație sanitară și în plus nici frigidere. Practic, buticarul avea carnea de mici depozitată sub o pătură, în timp ce afară au fost temperaturi foarte ridicate. Acolo unde a fost cazul, s-au aplicat măsuri contravenționale pentru cei ce n-au respectat condițiile de igienă. Din toți agenții economici, a fost sancționat contravențional un singur agent care n-a avut aprobare sanitar-veterinară și care nu a respectat condițiile de igienă. Inspectorii sanitari au făcut verificări în fiecare din cele 5 zile cât la Petroșan s-au desfășurat evenimentele prilejuite de zilele municipiului, însă restul comercianților au respectat legile.